ok. Ideea e că, da, este controversat Mhm. și este controversat din cauza că nouă ne place să privim lucrurile bune din fiecare situație și să privim la oameni, să luăm doar lucrurile bune de la ei. Știi? Avem atâtea lucruri bune de învățat din budism, din taoism, din creștinism, din filosofia stoică și până și de la Adolf putem învăța o chestie foarte tare, mișto. mișto. Uh, și este destul de controversată. Dar oare ce putem învăța noi de la Adolf, nu? Toate lucrurile bune care sunt în limita creștinătății. Credinței creștină. Așa, așa. Păi, bă, dacă mă gândesc la Adolf, nu mă gândesc la limita creștină de obicei. Dar da, și la el sunt lucruri bune. Și sună foarte ciudat să spui, bă, Adolf a făcut chestii bune, dar a făcut în general chestii foarte nasoale. Dar a făcut și chestii care sunt productive, puține, dar din care putem învăța și noi, să tragem învățături valoroase, cred, Mm. știi? De exemplu, ăsta, negativ, să nu ne demonetizeze YouTube, să nu ne închidă, Drăcușorul, a salvat teoretic Germania, știi? După primul război mondial, în care Germania a fost efectiv distrusă, a fost răsfatul Europei Mm. teoretic, știi? În care erau inflație, chiar văzusem acum câteva zile când ne-am plimbat cu tine, Andrei, Mm. pe centru Mm. și am văzut în anii Da, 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 da. 1920 sau Da, 23 era, da. știi? Și era o masă plină cu Da, bancnote, cu mărci. cu mărci, da, cu Mm. mărci germane. De Și, varoliză. da, foarte valoroase. Ce cumpărai cu atâtea mărci? Pâine. Numai o pâine cumpărai, mama mea, Da. era nasul, frate. Deci tu să cumperi o pâine, tu trebuie să Mm. mergi cu roaba aproape și să dai banii ăia să cumperi o pâine. Așa de nasol era Germania. Și Adolf a reușit să transforme țara aia, Da, hai să nu numim da, Adolf, să-l numim pictorul austriac. da, un Să... pic de rău austriac, așa, politician cu aspirații politice. A reușit să transforme o țară națională și să repornească economia, Mm. industria, Mm. încă într-o putere militară și economică în Europa. Și da, a fost un pic falsificat boom-ul ăsta Mm. economic, că Mm. na, nu era foarte stabil, gen în viitor cum cădea din nou în cap. Dar totuși a reușit să facă ceva. Și nu doar atâta, încă un lucru bun care l-a făcut el și cum a reușit să ajungă la putere omul ăsta. A identificat o problemă interesantă și s-a folosit de tineri. Mm. În generația noastră, tinerii efectiv nu mai au un motiv să lupte pentru Mm. ceva, știi? Ce vor tinerii? Să fim Mm. serioși. Vor faimă, nu? Mm. Vor TikTok likes, shake the booty, shake the booty, știi? Mama mia, când vorbim de prostii de genul, frate, e așa rușine că mă duc pe centru, știi? Mm. Și le văd, frate, nu pot să nu le văd, mă, Mm. pe fetele astea de 14-15 ani, frate, cum se filmează, scot telefonul, mă, și hai. Și pun Mm. undeva pe un pervaz și Da, da. dans. Și rușine treci pe lângă, știi, să nu te prindă. Să nu te asociezi cu astfel de persoane. Nu sunt așa să știi. Ți rușine să devii faimos ca ele, Da. știi? Uh, Crește valoarea conținutului da. dacă te prind. Păi normal. Bă, și ce a făcut Hitler? Pictorul. Le-a dat un motiv, frate, la oamenii ăștia. Și putem învăța un lucru și noi. Trebuie, ca să schimbăm lucrurile, Mm. trebuie să privim la generațiile tinere. Să privim la noi, în primul rând. Mm. Și nu doar atâta, ci să le dăm și un motiv mai mare decât noi. Mm. Acum ce facem? Nu avem niciun motiv, gen numai să stăm acasă, să învățăm. Nu e așa de fascinantă viața. Mm. Știi? Dar dacă vine un om și spune, bă, Mario, Mm. Andrei, Mm. Nati, Dani, etc. Să-i spune și nume de fete, Andreea. să nu excludem pe nimeni. Uh, Ești o persoană minunată Mm. și nu doar la un nivel teoretic. Mm. Ci uite, poți face ceva concret Mm. în care să aduci valoarea societății. Mm. Da, da. Și când auzi chestia asta și după aia pui și în practică Mm. chestia astea, schimbă ceva în tine. Știi? Mm. Și parcă ai așa o motivație să faci lucruri mărețe. Și asta a făcut Hitler. S-a dus la copiii germani, la tineretul german și a zis, bă, voi Hans, Mm. Grevel, ce faceți? Știi? Uh,
nu e de voi numai să stați la câmp sau Mm. numai să Da, da. faceți ceva foarte mic. Mm. Voi sunteți tinerii Germaniei. Mm. Voi sunteți rasa ariană, sunteți oamenii aleși. Știi? Mm. Sunteți ceva măreți. Haideți în tineretul nazist. Implică-te în ceva. În marșurile naziste. Înainte să ajungă la putere. Mm. Știi? Fă ceva interesant. Și tinerii ce vreau? Băi, ce șmecher. Mm. Cineva mă bagă în sfârșit în seamă. Știi? Mm. Uite, Hitler ăsta, fra, e cu noi, man. Mm. Se implică, vrea să schimbe ceva. Mm. Ne și antrenează, știi? Mm. Gen, erau cluburile alea Da, da, naziste. da, ne oferă Știi? oportunități. Da. Și chiar și Hitler avea un discurs interesant în care zicea, dragi germani, uitați-vă la generația tânără. Mm. Uitați-vă la ei. Ei sunt viitorul. Mm. Noi am fost mâzgăliți. Ne-am combinat, ne-am făcut prostii. Mm. Dar uitați la ei, ce mândri sunt, ce puternici, ce frumoși, ce viitor minunat au, Mm. ce frumoasă este Germania, știi? Și are un impact chestia asta. Mm. Fiecare dintre noi putem învăța o chestie de aici. Și putem aplica să luăm lucrurile bune Mm. de la un om rău. Desigur, a făcut foarte multe lucruri rele Hitler. Mm. Noi nu încercăm să-l omagem, să-l Da, da, da. respectăm, să, nu știu, să ridicăm în slăvi. Pentru că not Christian friendly. Da. Și putem lua lucrurile bune de la el. Mm. Gen să aducem chestia asta și în biserici, știi? Gen să mergem la tineri sau noi să luăm Da, da. acțiune ca tineri, nu neapărat să așteptăm cineva să vină la noi, Da, da, da. știi? Să ne implicăm pe post de ușier, știi? Mm. Gen, bă, la Betania, Da, da. la biserică, mă duc, pac, stau acolo, Mm. știi? Sau vreau să citesc din Biblie, nu știu ce, să pregătesc îndemnul și după aia mă duc pe Mm. sate să dau un îndemn, știi? Mm. Sau să cânt în față la chitară, într-un cor, să Da, mă da, duc da. la tineret, să nu știu Mm. ce, să mă implic cu tinerii și asta ține oamenii aproape Mm. de biserică și poate fi o unealtă bună, Mm. știi? Se implice. O introducere destul de lungă pentru chestii controversate, că nu suntem fan Hitler, dar este fascinant totuși să vedem ce a făcut și ce putem învăța de la el. Și lucruri rele și lucruri bune. Totuși, în ziua asta, vrem să ne axăm pe o altă personalitate, pe un om interesant și anume pe Nemia. Și cartea Nemia, bănuiesc că o mare parte dintre voi ați citit-o. Mm. Da, da. E o carte foarte faină de reconstrucție a Ierusalimului. Mm. Pentru cei care n-au citit-o, o să vă explic un pic care este ideea. No, în cartea asta, e o carte istorică din Biblie, știi? Sunt multe cărți, sunt vreo 66 de cărți în Biblie, nu? Mm. Da, da. Mamă, dacă o dădeam în bară cu asta, wow, mă făceam de râs. Da. Și sunt 66 de cărți. Și asta este una dintre cărțile în care face parte din întreaga structură. Și e interesant că e în Vechiul Testament, dar are un mesaj foarte actual pentru fiecare dintre Da, da. noi, știi? Și o chestie interesantă este, cred că este singura carte din Biblie, nu sunt sigur, dar presupun că este singura carte Mm. în care autorul te ia, teoretic așa, imaginează că te ia la masă, Mm. știi? Și se spune lângă tine și zice, bă, Mario, asta am făcut. Vorbește la Da. persoana întâia, știi? Mm. Zice, eu m-am dus acolo, m-am dus la împărat, am vorbit Mm. cu el, știi? Mm. I-am cerut să-mi dea lemne, i-am Da, cerut să-mi dea arme, i-am cerut să-mi dea soldați, Mm. după aia am cerut să-mi dea scrisori, știi? Și uite, asta am făcut, frate. Mm. Dacă faci și tu lucrurile care ți le zic eu acum, poți avea succes. Mm. În ce urmează să, Da, da. să construiești tu, Mm. știi? Uite, eu am făcut asta. Eu am reconstruit Ierusalimul. Mm. Un task foarte greu, frate. Gândește că ei erau în robie. Mm. Ierusalimul era la pământ, frate. Mm. O chestie interesantă, care nu apare în Biblie, dar teologii sunt de acord cu ea și nu doar teologii, ci și istoricii. În felul următor. Ierusalimul a fost distrus de Babilon. Da. Și au fost duși în robie. Mm. Așa a ajuns Nemia la curtea împăratului. Știi? Mm. Da, Și da. a trecut un timp. Iar Babilonul a investit o anumită sumă în Ierusalim, în reconstrucția lui, știi? Da. Odată, au refăcut probabil casele, au făcut poate și zidul și fermele, Da, da. știi? Minele, ca să extragă. Până la urmă a devenit o provincie din Imperiul Babilonian. Mm. O provincie din marginea vestică, din Da, extrema vestică a da. Imperiului, Mm. știi? Și lucrurile s-au calmat pentru o perioadă, știi? Mm. Nu mai era focul ăla, nu mai era moarte, știi? Și Neemia au început să stea frumos la curtea împăratului, evrei s-au potolit, probabil și-au mai revenit și ei, Mm. știi?
Și după aia, dintr-o dată, din nou, Ierusalimul, după o perioadă de vreo 10 ani, 20 de ani, 30 de ani, 40 de ani, nu știm exact, din nou un flăcăr, fra, știi? Din nou distrus, de 2 ori distrus. Abia și-a revenit, după aia din nou distrus de la zero, știi? Și primește Neemia vestea asta. Vine cineva și spune, bă, Neemia, din nou s-a distrus Ierusalimul, frate, știi? Și după aia stai să te gândești, mai are rost să le reconstruim, da? Oricum a fost deja distrus, știi? Și Neemia zice, bă, da, are sens să reconstruim, știi? Și de data asta îl reconstruim bine. Mergem la împărat, cerem scrisori, cerem armată, cerem protecție, cerem vize, știi? Și adunăm poporul și mergem. Și asta e interesant. Ce nu a fost distrus odată, man, e oribil, știi? Gen, o să moară atâția oameni, să poată și din familie, rude să moară, știi? Să duci în sclavie, să fie duși o grămadă. Și după aia, după un timp, să te calmezi, știi? Gen, vine o tragedie uriașă, COVID-ul, s-a omorât o grămadă de familie, știi? Și vine anul 2022, liniște, deci în Ucraina, Da. pac, No. din nou război, din nou dezastru. Și asta e o hartă prin care, cred eu, nu știu, poate greșesc, știi? Mă uit și văd o filozofie interesantă. Și nu doar o filozofie, ci văd și o hartă. Îl văd pe Nemia, cum ți-am zis în scenariu imaginar, în care stă la masă cu tine și îți dă harta aia de reconstrucție, frate. Uite, așa am făcut-o. E oribil prin ce am trecut, probabil prin ce treci tu e oribil, poate mai rău sau mai țin rău decât situația mea, dar poți să aplici pașii pe care i-am făcut eu, știi? Și anume, ce a făcut omul ăsta, știi? A făcut o chestie foarte faină. Primul lucru, deci harta lui e compusă din 4 pași. Așa m-am imaginat-o. Știi? Primul lucru a fost identificarea problemei. Când a venit Soli la el și a zis că, bă, din nou Ierusalimul este în flăcări. Din nou, atâta nenorocire s-a întâmplat în jurul tău. E etapa în care Neemia a zis, bă, asta e problema, frate. Ierusalimul e în flăcări. Poate, nu. Problema mea acum e că, de exemplu, nu am succes la a face clienți noi. Știi? Asta e o problemă care deja o am. Sau nu știu cum să fac un upsell. Sau să văd mai bine chestii. Sau să iau o notă mai mare la teste. Vine bacul acum în nenorocire. Aoleu, frate, suntem varză și cu bacul. Știi? Și sunt multe chestii care le poți identifica. Da, ca și prin probleme, Și după aia ce a făcut omul ăsta? Bă, a identificat problema. Și problema lui a fost în felul următor. Ierusalimul este distrus, dar nu doar atâta. De ce a fost distrus Ierusalimul? Când citim mai departe, vedem, știi? Și își dă seama, bă, s-a mai întâmplat asta odată. Din ce cauză mi se întâmplă chestiile astea mine? Și cauza lui a fost următoarea. A fost departe de Dumnezeu. Poporul evreu s-a depărtat de Dumnezeu. Din nou, este o carte religioasă asta și trebuie să înțelegem din prisma religioasă, teologică. În istoria poporului evreu, e o chestie foarte interesantă, foarte, foarte smart chestia care urmează să o spun. Nu sunt eu smart, o spun, o spus-o altă și eu nu mă reproduc. Jordan Peterson se pare că o spunea chestia asta și mad respect for him. Spunea în felul următor. În istoria poporului evreu sunt o grămadă de etape interesante. Vedem evrei jos, la pământ, distruși, vai și de capul lor. După aia vedem din nou cum crește puterea poporului evreu, urcă pe culme, știi? E ca un chart, știi? Sus, jos, sus, jos. Acolo sus, puternici, regate, îi bate pe filisteni, îi bate pe egipteni, ies din robie, nu știu, pac, vrăjeli, mișto, super fain, știi? După aia cad din nou în pământ. Din nou urcă, din nou cad, din nou urcă, din nou cad, știi? Și o chestie interesantă pe care Peterson o spunea și mulți alții o spun, este că de fiecare dată când poporul evreu se afla la ananghie, jos, rău de tot, când the line is hell, știi, in hell, singurul motiv, nu singurul motiv, singurul mod prin care ieșeau din încurcătura lor era ăsta de a identifica problema și nu doar a identifica.
Da. Că Nu rămân aici. Da, mulți, da, da, știi? da. Gen și eu identific, fra, îs prost, bă, Da, îs da. prost, mișto, fra. Asta îmi rezolvă mie toată durerea mea. Îs prost, am rezolvat, frate. Da, da, da. Mâine sunt deștept. Gata. Asta mă țin fra să nu iau bacul atâția ani. No. Nu. Ci momentul în care își dădeau seama că singurii responsabili pentru situația lor Mm, sunt ei. mm, De fiecare dată când dădeau vina pe armata inamicului cu Vosmerea, mm. nu au rezolvat nimic. De fiecare dată când au zis că zeii oamenilor din jurul lor, Da, poporul din da. jurul lor, sunt mai tari decât zeul lor, decât Mm, Dumnezeu, nu au rezolvat nimic. Știi? mm. Păi de asta ne-au bătut, că Da, filistenii da. se ghindeau la dragon Mm, și dragonii mișto, că da, da, e da. dragon și că Mm, ne rucește, știi? da, da, da. Uite ce periculos e. Știi? Am o cutie acolo. Da. Și se coboară în templu, nu? Mm, Nu atunci, știi? Și momentul în care, efectiv, începea reconstrucția și începea să câștige lupta, mm, era când își dea seama că ei sunt de vină, frate. mm, Bă, noi ne-am depărtat de Dumnezeu. Asta e problema. Nu a fost problema când am avut armată. De exemplu, și David, când avea armata și avea războiul cu filistenii, mm. și-a făcut numerătoarea. Știi? Da, da. O pierdut, Mm, știi? A fost pedepsit mm, pentru chestia aia. Dumnezeu nu se uită, nu, cartea religioasă la chestia asta. Ci momentul în care, din nou, reconstruiești, mm, este când îți dai seama că tu ești problema. mm, Și Nemia au văzut lucrul ăsta. Bă, noi am greșit. Haideți să ne rugăm de Dumnezeu. Hai să venim înapoi. Problema mea, îs prost. mm. Știi? Asta, dacă tu Andrei o știi, îs Da. prost. Deci Andrei poate să confirme că nu sunt foarte inteligent. Și ca să nu mai fiu prost, Mm, știi? Nu pot să pun pe Andrei să învețe, că da, da. nu din cauza lui Andrei că e tocilar și el învață la școală și ne dă teste grele din cauza lui că el e deștept, nu din cauza eu sunt prost, știi, și iau note mici, știi? Nu, din cauza că nu învăț, Mm, știi? Și dacă învăț acum, de mm, exemplu, și îmi dau seama că eu sunt de vină, mm. cine poate să schimbe situația? Dacă tu ești de vină. Doar tu. Doar eu pot. Da. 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 Doar eu pot să învăț. Mm. Interesant. Dacă îmi dă Andrei o copiuță, mă ajut. Știi? E ok și așa. Mai găsim un shortcut. Dar dacă mă prinde din nou, e rău. Știi? Mm. Uh, Deci identifici problema și găsești cine de vină. Da. Așa, încă o chestie. Când ajungeau poporul evreu, am uitat să zic chestia asta, că ne-am depărtat de subiect, culmile victoriei, când erau pe vale, erau șmecherole, tot îi băteau pe oameni din jurul lor, Mm, cum ajungeau frate din nou în pământ, depărtându-se mm, de Dumnezeu. mm, Bun, asta cum se aplică la mine, știi? Din nou, nu am situația că eu sunt prost. Uh, Am pus mâna și am învățat, știi? mm, Asta se întâmplă și în cartea Neemia. Venim mai încolo. Am învățat și am început să iau un 10 la o română. Dar după aia m-am depărtat de învățătură, mm. știi? Și Da, da, da. ca prostul din nou la Mm, 4 și din nou am ajuns prost. da, Din da, nou. da. Următorul pas pe care îl pune Neemia în harta lui și care ne-a lăsat-o, Mm, este că nu doar că a identificat problema și că își da seama cine e de vină, ci a și planificat, mm. știi? Următorii pași pe care să-i facă. Da, da. Gen, au mers la împărat, Mm, au dat scrisori, eu cer, bă, boss, dă și mie o scrisoare să mă duc, bă, să nu-mi tai așa capetele, știi, mm. când trec prin Imperiul Da, da. Babilonian. Și după aia au zis, bun, am viză de la împărat. Mm, Ce mai trebuie să fac, fra, ca să reconstruiesc Ierusalimul? mm, Îmi trebuie materiale, fra. Că mm. nu mă duc acolo ca prostul și, bă, am ajuns băieții, Da, te ce și n-ai, fain e. da, Da. n-ai materiale. Turism, fra, Mm, turism. Băi, ce fain sunt ruinele astea, fra. Știi? Ca și la nisip, când am mers la mare, făceam un castel de da. nisip, bă, vine avalul, ne lua, din nou, mă, drăguț, hai să mergem înapoi la media, așa, hai înapoi în Babilon, că mi-e fain acolo. No, nu, o cerut lemne și a luat împăratul lemne. Mm, Știi? S-a folosit și de relații care au avut Nemia cu împăratul, că a fost paharnicul lui până la urmă. Știi? Nu doar atâta, ci au primit și oaste da, da. de la împăratul Mm, Babilonului. Și nu este asta scrisă în Biblie, dar se poate spune că împăratul Babilonului a dat și arme. mm. Știi? Pentru că ei, teoretic, n-aveau fier și n-aveau timp să-și facă armele. Că în Biblie scrie că ei cu o mână îl Da, da, lucrau, da. Și cu știi? alta țineau sabia. Sabia. Și o parte din ei vegheau, știi? Mm, Nu lucrau toți deodată pentru că tot timpul erau inamici în jurul mm, Ierusalimului și care vreau să-i bată pe ăștia. Bun, planificare. Următorul pas pe care l-a făcut Nemia, ce a făcut postul meu? Nu mers singur, mm. știi?
Deci, bă, singur nu fac nimica. Da. Gen, Mm. ce rezolvă de unul singur, știi? Fac numai poarta aia, știi? O vopsesc că din ăsta, au templier. Templar. Templar iscusit, Mm. știi? O fac după aia, bă, multe cărniți trebuie să pun singur, știi? Nu, să faci de comunitate. O mers la oamenii din jurul lui, la prietenii lui, Mhm. la, până la urmă, biserica, că și asta poate fi pentru Mm. noi, știi? Da, Biserica da. este comunitatea noastră, școala e comunitatea noastră, no, sunt Mm. multe chestii care pot semna comunitate pentru Mm. noi. Bă, am ridicat problema asta, haideți să facem ceva împreună. Mm. Dacă oamenii nu se întorceau lui Dumnezeu împreună, tot poporul, Mm. știi? Și îl ascultau pe Nemia, zic că Nemia nu ar fi mers. Nu avea ce face. Da, sigur. Deci, și în următoarea etapă, în următorul pas pe care Nemia mi arată este fundația pe care a făcut-o, știi? Mm. Asta e așa o chestie teologică, așa la corazon, trebuie să pună cineva pe o muzică de pian pe fundal. Bă, și când au construit, Nemia au construit pe ceva valoros, adică au construit pe Dumnezeu, pe un ideal, Mm. știi? Uh, da, scopul a fost să meargă și să reconstruiască Ierusalimul, să facă poarta din nou cetatea, știi? Mm. Dar în spate a fost un motiv și mai mare de atâta, știi? Mm. Scopul a fost să se reîntoarcă la Dumnezeu pe care ei Mm. l-au pierdut, știi? Mm. Care efectiv s-au depărtat de el și nici nu prea știau. Mm. Și, bă, trebuie să studiem din nou pe Dumnezeu, știi? Și chestia asta este și din faptul că după ce a plecat Neemia, știi? Mm. Și din nou oamenii s-au depărtat de Dumnezeu, au trebuit să se întoarcă înapoi. Da. Și misiunea nu a fost reconstruirea zidului. Mm. Da, a fost Da. o bifă chestia Mm. asta. Bă, e bine Da. să O reconstruim. parte din Știi? plan. Da. Dar planul a fost recuperarea de Dumnezeu. Mm. Și cum se aplică asta la mine, știi? Sau la tine, știi? Merge foarte fain cu Atomic Habits, știi? Mână-mână cu cartea Atomic Habits, chestia asta și așa o văd eu, știi? Da. Cred că îți trebuie un ideal mai mult, mai mare, știi? Mm. Decât doar niște chestii de bifat. Mm. De exemplu, în loc să vrei să fii bogat și să ai salariul de 4.000 de euro Mm. pe lună și zici, bă, eu mă angajez ca IT, știi că Da. fac rapid 4.000 de euro pe lună. Scopul tău să nu fie bifatul ăla de 4.000 de euro, Da. ci scopul tău să fie ăsta de a fi un ITist super bun. Mm. Impactul asupra. Da. Da. Și personalitatea ta să fie. Mm. Știi? Asta, nu, departe de religie, pentru că nu Mm. suntem un canal de religie. Știi? Focusează pe ceea ce ești tu, știi? Pe ceea ce vrei să fii tu. Mm. Nu neapărat pe metrice, știi? Mm. Cum să spune, chestii de bifat. Zidul l-am bifat, bun. Mm. Poarta l-am bifat, bun. Mm. Casa am bifat-o, bun. Mm. La Ierusalim, ce mai trebuie acum? Am terminat. Mm. Nu mai e exciting Da, da. viața, nu. Construirea templului, bine, știi? Mm. Dacă ești, ai o altă misiune, cum e cu Dumnezeu și aproape de Dumnezeu, Mm. la Nemia, știi? Și asta merge și la noi. Mm. Zic că se aplică. Ce zici, Andrei? Oprim aici podcastul, că deja e lung. Da, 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 cam... Mai avem chestii de discutat. Sigur. Am și sărit multe chestii. Mhm. Știi? Dar, no, când te apucă să vorbești ceva și ai și om fain care să stea lângă tine Da, și da, da. să ai ce vorbi cu el, Da. știi? E fain. Mhm. Așa că închidem acum podcastul Da. și Mulțumim pentru ascultare. ascultare. Da. Pentru ea 3 care au rămas la sfârșit. Dar le mulțumim și la ea 10 care au început videoclipul. Să salutăm pe nume pe Nati Bălănean, pe Daniel Man și pe alții care se mai uită pe lângă ei. Bine. Seară faină sau zi bună, Așa. bună dimineața, pace, shalom, salam aleikum. Bye. Fitte-sen. Mulțumim, frate. Stai să povestești un... Jumătate de oră!